100? Păi să mă pula. De ce am zis? De ce n-am pus 200? Uitați aici sticla. Da, frumos. Hulu donează să mai ia una. Da. Dar nu pun în tot paharul ăsta, că v-am zis că n-am... Ioi, pulă! Dar nu-l dau tot ăsta sec, că nu pot. Bun, pentru asta trebuie să băgăm o melodie. După aia revenim la playlistul ăsta, că e blană. Prietenul meu bun. Mamă, ce frumos miroase. Stați că ne bagă astea reclamă de la Betano. Am pierdut o grămadă de bani la voi, băga mea și pula. Lutericu. Mamă, mi târșă. Așa. Mamă. Mai pune. Când n-am mai... Why? Dă-l tot că ești mecher tu. Foarte prost, dar ești șopi. Ioi pulă. Nu mai e nimic în pahar. Ioi pulă. Ioi pulă. Eu mă legăn, mă.